Bună ziua! Astăzi pregătim pâine de casă. Avem nevoie de 200 de ml de apă călduță, 200 de ml de lapte călduț, o linguriță de zahăr, 7 grame de drojdie, aproximativ 600 de grame de făină, o cernem, puțin câte puțin, nu o punem pe toată de la început. O punem treptat ca să vedem cât intră, în funcție de cât este de uscată făina, va intra mai mult sau mai puțin. Peste făină punem și o linguriță de sare. Amestecăm la început cu lingura de lemn, apoi frământăm bine cu mâna. Când nu mai merge frământat cu lingura de lemn, băgăm mâna, frământăm bine. Aluatul cu drojdie, în general, trebuie frământat bine, cam 10 minute. Făina se cerne nu neapărat pentru impurități, ci pentru a fi aerată, pentru că stă acolo tasată în pungă și este mai bine să o cernem. După ce a intrat făina în lichid și nu se mai simte așa lipicios aluatul, începem și punem 30 de ml de ulei. Frământăm bine până intră și uleiul în aluat. Ca să avem o pâine pufoasă. Făină nu mai punem deocamdată. A mai rămas vreo 2 linguri de făină. Scoatem aluatul pe masă. S-a curățat și castronul, s-au curățat și mâinile. Așa trebuie. Acum îl frământăm așa, până intră tot uleiul și până devine aluatul elastic, mătăsos și neted la atingere. Puțin ulei mai păstrăm și pentru fundul castronului, să nu se lipească aluatul, și restul îl punem. Trântim aluatul de 50 de ori. Aluatul a devenit elastic, mătăsos, neted la atingere. Îl lăsăm, așa este consistența. Îl lăsăm să dospească în castronul în care am frământat, am păstrat de la început o linguriță de ulei și îl lăsăm să dospească o oră. Dacă locul în care dospește este cald, dospește și mai repede. Contează mult cât este de cald locul în care dospește.
Aluatul a dospit. Îl scoatem pe masă și îl împărțim în două. Voi face o pâine cu măsline și una simplă. Am tocat aici câteva măsline. Pe cea simplă o fac prima dată. Îi dăm o împăturire. Și apoi rulăm din nou. Contează foarte mult și modelarea. Această împăturire o va face mai pufoasă. Și să nu se lățească prea mult, o strângem bine. În acest mod strângem bine și formăm pâinea. Aici la capăt, la fel, strângem și o facem tip franzelă. Mai rulăm puțin, să o mai lungim. Dăm forma de franzelă. Strângem capetele. Și o așezăm cu lipitura în jos. O așezăm în tavă și o lăsăm la dospit măcar jumătate de oră într-un loc călduț. Pe cea de-a doua o voi face cu măsline. Am tocat câteva măsline. Și le băgăm în pâine. La fel împăturim. O taiem în două și facem două rulouri ca să le împletim. Am pregătit și tava. Am dat-o cu unt. Dacă vreți să puneți hârtie de copt, va ieși o coajă mai moale. Dacă o coacem așa, va ieși o coajă mai crocantă, doar cu unt, fără hârtie de copt. Cum vă place. Unim bine și capetele și apoi mai rulăm să o facem de lungimea tăvii. Punem puțină făină și pe tavă să iasă ușor pâinea după ce se coace. Și aici mai dăm puțin cu făină ca să putem rula mai bine. Cu ulei se rulează mai greu.
Doar puțină făină, un strop. După ce am rulat-o, o împletim puțin. Și o așezăm în tavă. Și o lăsăm să dospească din nou, măcar jumătate de oră, în funcție de cât de cald este și de cum dospește, poate fi și o oră. Pâinea a dospit și la tavă. Acum franzela o voi cresta cu cuțitul și o voi da cu apă rece. Dacă vreți să o dați cu ou, cu gălbenuș de ou, cu un pic de lapte, eu o voi da cu apă rece. Cuptorul l-am pus la preîncălzit la 200 de grade și o vom coace 40 de minute. Când se rumenește, este gata. Pentru un aspect rustic, voi cerne și puțină făină și la cea cu măsline împletită, la fel puțină apă rece, nu mai crestăm. Avem deja modelul dat prin împletire. Și puțină făină. În cuptor punem și un vas cu apă clocotită și îl punem la baza cuptorului, să asigure aburii necesari. Acum băgăm la cuptor. S-a copt pâinea în 40 de minute la 200 de grade. Asta e proba, este bine. O scoatem pe grătar să nu se umezească coaja. Și cea cu măsline. Lăsăm să se răcească și apoi porționăm. S-a răcit pâinea, să vedem cum arată și în interior. Este bine coaptă, este moale. Cea simplă are 400 de grame după ce s-a copt. Și cea umplută cu măsline are 500, deci 100 de grame sunt măsline. Așa arată. Este foarte bună, pâine de casă. Vă recomand să faceți această rețetă, se face foarte ușor și se menține proaspătă, fiind frământată și cu un pic de lapte și cu ulei de măsline. Se menține foarte, foarte bine. Bineînțeles, este sănătoasă. Și, bineînțeles, știm ce am pus în ea. Este sănătoasă, fără chimicale, fără conservanți, fără afânători. Este delicioasă. Și cea cu măsline, la fel, este moale. Foarte, foarte bună pentru cine iubește măslinele. Este minunată. Încercați această rețetă, nu se face greu deloc și avem o pâine de casă excelentă. Poftă bună!